În momentul în care un om continuă să rămână stresat și să rămână încordat și să rămână traumatizat pe termen lung, acel stres se transformă în îngrijorare. Acel stres se transformă din ceva pozitiv în ceva negativ. Vedeți, de multe ori, în momentul în care experimentezi stresul pe o perioadă foarte scurtă de timp, acel stres te poate motiva la acte de curaj. Dar depinde de noi cum ne folosim reacțiile naturale, fie spre curaj, fie spre îngrijorare. Stresul negativ în Biblie este numit îngrijorare. Dacă veți citi în Biblie, nu găsiți niciun verset cu care se conține acest cuvânt stres. Dar vom găsi foarte multe versete în Biblie care au de-a face cu îngrijorarea sau cu îngrijorările vieții. Și știm că Domnul Iisus Hristos la un moment dat a vorbit foarte clar despre îngrijorare și a spus: nu vă îngrijorați. Ajunge zilei necazului ei. Și apropo, chiar dacă v-ați îngrijora, poate cineva îngrijorându-se să adauge ceva la înălțimea lui? Poate cineva îngrijorându-se să-și rezolve problemele? Nu. Îngrijorarea nu poate fi decât negativă. Și nu poate decât să ne aducă acea stare în care ne expunem la tot felul de pericole, și psihice, și fizice. Cum găsim însă pacea? Cum găsim însă ieșirea din acele stări de îngrijorare spre acea stare de pace? Stresul negativ este acea reacție în care noi începem să construim în interiorul nostru frică, anxietate, nesiguranță, insomnii, epuizare, etc. Acea perioadă lungă de stres pe care, dacă la un moment dat îi dăm voie în viața noastră să intervină, conduce la depresie. Cum putem ieși din asta? E ușor să spui, păi ne rugăm. Primul lucru pe care trebuie să-l facem este să abordăm acest stres sau aceste îngrijorări în mod corect. Și aș vrea să punctez aici un singur lucru. Și sper să ne fie fiecăruia de folos. În mod special, mie mi-a fost de folos. Prima abordare greșită a stresului este să dăm vina pe circumstanțe. Aș vrea să vă spun în această dimineață că dacă dăm vina pe circumstanțe, nu o să ieșim niciodată din această stare negativă de îngrijorare. Sunt foarte mulți oameni care spun așa: dacă aș avea bani mai mulți, nu m-aș mai îngrijora. Dacă aș avea un serviciu mai bun, toate lucrurile s-ar rezolva. Dacă s-ar schimba el, sau dacă s-ar schimba ea, lumea mea ar fi mai bună. În momentul în care dai vina pe contextul exterior și crezi că dacă contextul se va schimba și starea ta interioară, greșit. Pentru că chiar dacă problemele noastre din exterior acum se vor rezolva, vestea rea e că vor veni altele. Domnul Iisus Hristos spune: în viața asta veți avea necazuri. În lumea asta veți avea necazuri. Dar îndrăzniți, eu am biruit lumea. Amin. Nu se vor termina problemele niciodată, chiar dacă astea se vor rezolva. Deci, rezolvarea sau abordarea corectă pentru a ne rezolva îngrijorările nu este să schimbăm contextul. Mulți oameni cred: dacă m-aș muta în altă țară, aș fi mai fericit. Dacă m-aș, nu știu, transfera la un alt loc de muncă, aș fi mai fericit. Nu locul unde stăm determină pacea noastră, nu ce facem determină pacea noastră, nu ce spun alții despre noi determină pacea noastră. Nu putem schimba contextul și chiar dacă l-am schimbat, el nu va fi niciodată perfect. Pentru că trăim într-o lume imperfectă. De aceea, atunci când suntem îngrijorați, să nu dăm vina pe context, să nu dăm vina pe lucrurile din jur. Pentru că e cea mai slabă abordare. Nu se vor rezolva lucrurile în felul acesta. Și Domnul să ne ajute la asta. O altă abordare greșită a stresului e că oamenii se scot din priză, se detașează de toate responsabilitățile. Și cad așa într-o depresie și știi cum e, nu mai fac nimic, nu se mai gândesc la nimic, intră într-o stare dintre asta de irresponsabilitate personală. E o abordare foarte greșită. Ce trebuie să facem? În primul rând, și
cu acești pași voi încheia. În primul rând, identifică cine îți fură pacea. În Biblie, într-unul din versetele dintr-o epistolă de al Pavel, spune așa: căutați pacea sau caută pacea, aleargă după ea. Cine ne fură pacea? Domnul Iisus Hristos spune în Ioan așa: vă las, vă dau pacea mea. Nu vă dau cum vă dă lumea, dar vă dau pacea mea. Cu alte cuvinte, tuturor celor care îl urmează pe Iisus Hristos, Hristos ne dă pacea Lui. Pacea Lui este cu noi. Ea trebuie protejată. Ea trebuie dezvoltată. Ea trebuie încurajată. Pacea lui Hristos este cu noi. El ne-a dăruit. Cine ne fură nouă pace? Dacă stăm și ne gândim și facem o listă și suntem foarte sinceri cu noi înșine, vom vedea că fiecare din noi avem în viața noastră poate anumite lucruri care ne fură pacea. Și am citit din versetul 10, din capitolul 10 din Ioan: hoțul nu vine decât să fure, să junghe și să prăpădească. Întotdeauna e un hoț care vrea să-ți fure lucrurile bune. În cazul nostru, pace. Care sunt lucrurile care ne fură pace? Fă o listă cu ele. Primul lucru pe care aș vrea să vă încurajez în această dimineață. Gândește-te la ce îți fură pace. Ce te neliniștește? În momentul în care te gândești la viitorul copiilor tăi, în momentul în care ne gândim la propria noastră sănătate, apropo de sănătate, dacă eu m-aș gândi la mine și la propria mea sănătate și m-aș gândi și m-aș stresa și m-aș îngrijora și aș fi consumat în fiecare zi, stresul și cantitatea de îngrijorare ar regenera o valvă? Nu. Cantitatea de îngrijorare vis-a-vis de o problemă nu rezolvă problema respectivă. Așa că fă o listă cu lucrurile care te îngrijorează și lucrurile care îți produc îngrijorare și confruntă-te cu ele. Există, poate în mod specific am observat, poate mai mult la noi românii, tendința ca lucrurile serioase și lucrurile grave și lucrurile care îți provoacă disconfort să nu te confrunți cu ele și cumva să le faci supreși. Și las că mă confrunt cu ele mâine. Mă confrunt cu ele voi mâine. Un lucru pe care nu-l rezolvi și îl lași nerezolvat, are tendința nu să se micșoreze, are tendința să crească, are tendința să devină mai mare. De asta, la un moment dat, în Biblie, găsim un verset care spune așa: să nu lăsați stare de amărăciune să crească. Da? Problemele nerezolvate azi devin mai mari mâine. Și cu cât nu rezolvi astăzi o problemă care are mărimea asta, mâine va avea mărimea asta și apoi mâine va avea mărimea asta. Așa că identifică lucrurile care îți provoacă îngrijorare și confruntă-te cu ele. Ce te neliniștește? Faci o listă și te confrunți cu lucrurile respective. Și vei vedea că prin Harul lui Dumnezeu vei putea să rezolvi sau vei putea să te confrunți sau vei avea curajul să treci peste anumite bariere personale. Prin Harul lui Dumnezeu. Dumnezeu îți dă putere. Dar trebuie nu să fugi de responsabilitate, ci trebuie să-ți îmbrățișezi responsabilitatea și să rezolvi acele lucruri. Amin? Iar asta înseamnă să ai curaj. Asta înseamnă să ai curaj. Nu evitând o problemă, rezolvăm probleme, ci confruntându-ne. Amin? Poate că dimineața asta mesajul lui, bineînțeles ca duminica trecută, așa foarte, vă zic eu, încurajator, dar sper să fie folositor. Nu evitând problema, rezolvăm problema, ci confruntându-ne cu ea. Domnul să ne ajute la asta. Amin. Apoi, al doilea lucru pe care aș vrea să vă încurajez să-l faceți și mă încurajez și pe mine în egală măsură, să căutăm pacea în locul potrivit. Să nu căutăm pacea în exterior,
Să nu căutăm pacea în circumstanțe. Să nu căutăm pacea la ceva ce este în afara noastră. Haideți să căutăm pacea printr-o schimbare a inimii. Pacea nu vine dintr-o schimbare a circumstanțelor. Pacea vine dintr-o schimbare a inimii. Și vreau să mai repet încă o dată acest lucru. Pacea nu vine dintr-o schimbare a circumstanțelor. Pacea vine dintr-o schimbare a inimii. Dar cei ce se încred în Domnul vor zbura ca vulturi. Știți cum zboară vulturul? Când bate vântul și este furtună și cu cât e mai împotrivă curentul de aer și cu cât e mai greu să zbori, vulturul își întinde în așa fel aripile încât își folosește acel curent potrivnic să se înalțe din ce în ce mai sus. Așa sunt cei care se încred în Domnul și care caută pacea nu în circumstanțe, ci într-o inimă schimbată, într-o relație cu Domnul Iisus Hristos. Cei care au studiat vulturii, eu nu i-am studiat, dar spun și eu ce spun cei care au studiat, nu știu cum se numesc cei care studiază păsările, există un termen științific pentru ei, dar cei care au studiat vulturii au spus că la un moment dat, mama vultur face cuibul foarte neconfortabil pentru cui și scoate afară, dacă nu vor la un moment dat și nu părăsesc cuibul chiar și când e neconfortabil, îi scot efectiv afară și îi aruncă de pe stânci. Și puiul nu știe să zboare și începe să dea din aripi și e disperat. Mama vultur vine până jos și dacă cumva nu zboară și își întinde aripile, vine pe dedesubtul lui și îl prinde și îl ridică. Și îl duce iar sus și iar îi dă drumul. Până când învață să zboare. Eu mă gândesc că Dumnezeu face exact la fel cu noi. Ne pune în situații neconfortabile și ne zice, Doamne, nu mă asculți, nu mă iubești. Dumnezeu spune, nu, vreau doar să te învăț să zbori. Doamne, mă doare. E o durere de creștere. Mi-am gândesc că la un moment dat, Abel, când era, nu știu, cred că avea vreo 10 ani sau chiar mai puțin de 10 ani avea și îl durea picioarele și la un moment dat a început să plângă, că avea durere în picioare. Ne-am speriat în prima fază, am văzut ok, ce are, l-am dus la medic și medicul a spus, fiți liniștiți, durere de creștere. De multe ori experimentăm și noi durere. Dumnezeu mă încălde pentru că durere să ne maturizeze și să ne crească. Bun, ce vreau să spun? Al doilea pas. Să căutăm pacea într-o relație cu Domnul, nu într-o schimbare a circumstanțelor. Așa că atunci când ne rugăm, să vedem să se schimbă perspectiva rugăciunii, nu să-L mai rugăm pe Domnul, Doamne, schimbă-mi circumstanța, să zice, Doamne, schimbă-mi inima. Amin? Pentru că adevărul este următorul. Poți să ai pace în mijlocul furtunii. Și poți să fii neliniștit când cerul iese lin. Poți să ai pace locuind în Sahara. Și poți să fii nefericit în Times Square. Pentru că pacea și liniștea inimii noastre nu va depinde niciodată de contextul sau persoanele cu care suntem, ci de starea inimii și de relația pe care o ai cu Domnul. De aceea Domnul Iisus Hristos spune, și aș vrea să citesc versetul acesta. El spune în felul următor. Vă las pacea. Vă dau pacea mea. Nu vă dau cum o dă lumea. Să nu vi se tulbure inima. Nici să nu vi se înspăimânte. Amin. Vă dau pacea. Vă las pacea mea. De la stres spre pace. De la îngrijorare spre pace. Vedeți, nu este, de multe ori noi privim, pace, înseamnă că e o minune. Închid ochii, mă rog și când i-am deschis, s-a făcut minune. Așa, am pace, de acum am pace. E un proces. Pacea este un proces. Și în acest proces suntem implicați în mod decizional și noi. Noi trebuie să facem ceva. Ce bine ar fi dacă s-a rezolvat tot numai în urma o rugăciune și gata. Dar trebuie să fac ceva. Trebuie să îmi elimin lucrurile din viața mea care mi-a făcut neliniște și care îmi strică relațiile și care îmi tulbură apele.
Biblia spune așa, voi sunteți lucrători împreună cu, sau noi suntem lucrători împreună cu Dumnezeu sau cu Hristos. Împreună suntem cu lucrători. Și suntem chemați și noi să facem ceva. Și Biblia spune, împreună cu Dumnezeu. Și de multe ori când citim în mod special epistolele, vedem că apostolii și în mod special Pavel, care scrie aproape toate epistolele, pune foarte mult accent pe voința umană. Și el spune de multe ori lucruri de genul iubiți-vă, ajutați-vă, purtați-vă sarcini unii altora, iertați-vă, fiți primitori de oaspeți, să nu faceți cu tare lucruri. Toate lucrurile astea indică o acțiune din partea noastră. E un verb. Indică o acțiune. Suntem implicați în acest proces și noi. Și am acceptat asta pentru că aș vrea să înțelegem, e responsabilitatea noastră să ne facem curățenie în viața noastră. Iar unde noi nu putem, Dumnezeu ne ajută. Care sunt lucrurile care te tulbură cele mai mult? Confruntă-te cu ele. Dacă ai un păcat în viața ta care te tulbură cel mai mult și face ca pacea ta să fie tulburată, confruntă-te cu el. Nu-l lăsa neconfruntat. Dacă ai o relație și din cauza ei îți pierzi pacea, din cauza acelei relații nesănătoase, confruntă-te cu situația respectivă și pune-ți relația respectivă la punct. Fie că o vindeci, fie că faci ceva. Dar confruntă-ți problema, nu o evita. Amin? Iar în al doilea rând, caută pacea nu în schimbarea circumstanțelor, ci în schimbarea inimii. Caută pacea nu în exterior, ci în interior, într-o relație cu Domnul. Amin. Aș vrea să ne încurajăm pe toți în această dimineață cu câteva aplicații practice. Ce să facem de acum? În primul rând, haideți să avem întotdeauna puterea să transformăm stresul în curaj. Când simți emoția aia puternică, când ceva ți se întâmplă, când simți că îți bate inima, când simți că ți se încălzesc tâmplele și ți se schimbă contextul și la un moment dat pe nepregătite ți se întâmplă ceva, transformă stresul în curaj. Hai să vă dau un exemplu. Vine proful la oră, examen, extemporal. Nu sunteți nici nu pregătiți pentru asta. Sau nu ești tu pregătit. Și încep deja inima. Ce o să fac, ce o să fac, ce o să fac? Și atunci poți să faci în felul următor. Te stresezi, nu scrii nimic. Sau îți transformi emoția respectivă în curaj. Spui, ok, trebuie să-mi amintești ceva. Hai să mă adun. Va fi bine. Primești o veste rea. Starea sănătății tale sau starea cuiva drag. Te pierzi. Începi să fii stresat. Sau îți transformi emoția respectivă în curaj. Și spui, ok, dacă s-a îmbolnăvit, înseamnă că are nevoie de mine să fiu puternic. Mă duc și am să susțin. Ok, dacă primesc eu o veste rea, înseamnă că trebuie să reacționez altfel, trebuie să dau dovadă de curaj. Transformă stresul în curaj. În al doilea rând, identifică ce te îngrijorează, confruntă-te cu acele lucruri. Am văzut mult moneda pe acest lucru și sper că dacă Domnul ne ajută să facem, cred că am rezolvat foarte multe și ne-a fost de folos această nimic. Încrede-te în Dumnezeu în al doilea rând. Noi am fost creați pentru credință. N-am fost creați pentru frică. Noi am fost creați să ne încredem. Noi n-am fost creați să ne îngrijorăm. În momentul în care organismul nostru se îngrijorează și noi ne îngrijorăm, e ceva nenatural. Ne dăm peste cap. Când omul a fost creat pentru o relație și a fost creat pentru a se încrede și a avea credință. A fost creat pentru acea părtășie divină în grădina Edenului. De aceea aș vrea să revin la versetul pe care l-am citit în Mesaj. Dar cei ce se încred. Și aș vrea să vă îndemn și să ne îndemn și în egală măsură.
să ne încredem în Dumnezeu. Pentru a trăi o viață de belsug, pentru a trăi o viață de pace și de liniște, să ne încredem în Dumnezeu. Da, poate că avem o suferință fizică, dar mă încred în Domnul, care îmi cunoaște zilele, îmi cunoaște viața. Da, am nevoie de a fi rezolvat o problemă materială. Mă confrunt cu o oarecare provocare, dar mă încred în Domnul. Am nevoie să iau examenul, mă încred în Domnul. Am nevoie să iau o casă, mă încred în Domnul. În dreptul oricărei provocări pe care viața ne va servi pe tavă, să ne încredem în Domnul. Amin? Amin. Uitați-vă în jur, și aici în biserică și când vom pleca. Fiecare om are problemele lui. Uneori aveam credința de foarte mult timp în urmă. Nu cred că mă întorsesem încă la Domnul. Priveam pe unii oameni care, știu, poate că erau mai bogați sau care îi vedea că au putut mai bine și ziceam, mamă, ăsta n-are probleme. Povești. Toți oamenii au probleme. Iar unii au probleme mai mari decât alții. Și de obicei ne uităm la oamenii care zicem noi că n-au probleme. Tocmai ăia au cele mai multe probleme. Să ne încredem în Domnul în dreptul fiecărei probleme. Haideți să ne plecăm capul pentru rugăciune. Haideți să ne ridicăm în picioare pentru această rugăciune.